încep prin a spune că pentru mine este o onoare, chiar o onoare de a face prezentarea acestei minunate ediții despre care eu pot spune cu siguranță că este unică nu numai în lume, nu numai în România, cât și în lume. Deci nu există la ora actuală în Franța o ediție completă a lui Villon cu atâtea note și atâtea precizări, cu toate teoriile diverse despre viață, despre operă, cu toate punctele de vedere luate sintetic în calcul. Deci, din acest punct de vedere, eu cred că ar trebui această carte să fie cunoscută și în afară, nu numai aici, pentru că sparge barierele a ceea ce știm noi despre Villon. Ceea ce spun, nu cred că poate fi spus numai despre domnul Vulpescu, bineînțeles care a fost un geniu poetic, ci și despre doamna Vulpescu, pentru că fără dânsa nu am fi avut această ediție în mână în acest moment. Cum spune foarte frumos domnul Vulpescu despre o piesă de teatru pe care ar fi vrut să o scrie despre Villon, a dat cep unui vis al tinereții la un moment dat și cred că practic au dat și un cep împreună acestui vis pe care îl încheie doamna Vulpescu astăzi. În plus, spiritul lui Villon este spiritul secolului nostru. Cred că nu este un moment întâmplător că avem o asemenea ediție acum, pentru că François Villon a trăit într-o perioadă de rupturi, de schimbări. A trăit într-un moment în care, practic, pragurile se schimbau haotic, într-un moment în care omul medieval își pierdea reperele. După un război care a scuduit Europa 100 de ani, într-o perioadă de anarhie, de pierderea valorilor, ceea ce scrie el este cumva inima ruptă a evului mediu la final, la trecerea spre modernitate. Ori noi în acest moment trăim un asemenea moment până la urmă de ruptură. Cu toți suntem se tot vorbește de pierderea valorilor, nu de practic inima ruptă a secolului și așa mai departe. Faptul că domnul Vulpescu a început traducerea în română, a început această muncă titanică de a-l face practic pe François Villon accesibil și publicului român într-un moment în care societatea noastră se schimba fundamental și faptul că acest vis se încheie acum nu este întâmplător pentru că suntem compatibili cu spiritul lui Villon până la urmă și cu aceste momente de ruptură, cu aceste momente de trecere. Iar felul în care a reușit să-l transpună pe Villon este, pe de o parte, se datorează faptului că François Villon a fost un geniu. A fost un geniu al timpurilor lui, dar nu numai un geniu al francezilor. El se ridică la o universalitate și de aceasta îl putem practic integra în orice moment. Faptul că a reușit să-l transpună în limba română, faptul că a reușit să-l facă accesibil oamenilor, publicului român, se datorează în mare parte și sensibilității domnului Vulpescu și, până la urmă, felul în care este explicat în note și geniului erudit al doamnei Vulpescu, pentru că este și o poetă, doamna Vulpescu, și o scriitoare care și-a pus cumva amprenta probabil și pe relecturile făcute acestei traduceri. Deci notele acestei cărți sunt la fel de importante până la urmă cât sunt și traducerile pe care le-a făcut domnul Vulpescu. Aș ține să subliniez că în carte există câteva momente extraordinare, unice. Traducerile din farsa maestrului Patelin sunt practic nu numai minunate, dar sunt extrem de zguduitoare. Ni-l aduce pe maestrul Patelin în lumea noastră de astăzi. Îl putem resimți pe Villon ca pe un parțial, un contemporan al nostru. Trec peste faptul că teoria lui Jean de Roy a fost foarte contestată în Franța, respectiv care spune că farsa maestrului Patelin iar aparține lui François Villon. Sunt specialiști francezi care nu sunt de acord cu asta, trebuie curaj să-l atribui pe maestrul Patelin, care este o operă fundamentală a literaturii franceze, trebuie curaj să-i atribui lui Villon atunci când există în țara lui curente de opinie contrare și încă o dată spun faptul că domnul Vulpescu a luat în calcul toate aceste teorii controversate este încă o dată un act de curaj. Cam atât, n-aș vrea să monopolizez
monopolizez cuvântul, încă o dată spun cât de, până la urmă, nu numai onorată, cât și emoționată am fost că pot face această prezentare despre o ediție pe care, încă o dată spun, nu și are perechea nicăieri în lume, cât de emoționată sunt că pot practic pune această floare pe mormânt, cum a spus doamna Vulpescu. Pe domnul Vulpescu eu nu l-am cunoscut personal, pe doamna Vulpescu am cunoscut-o de-abia săptămâna trecută, dar cred că în felul acesta îi cunoaștem și pe domnul Vulpescu și pe Vion împreună și că putem ajunge la o comuniune cu dânsii dincolo de acest moment. Mulțumesc frumos!